Oh, domnule președinte, vă rog frumos, chiar intrați. Domnul avocat, pardon, v-am confundat cu domnul Claus Iohannis. Știu că sunt cam întârziat cu jocul acesta, dar merge. Haideți să vedem aici ce trebuie să facem. Văd că am $50. Trebuie să iau ceva, nu știu ce. Hai să o luăm de pe aici. Ce-o fi? Bun, haideți că am luat așa, am luat paste, făină, pâine și ulei. Hai să dăm purchase și să vedem cum facem noi aici, că eu vreau, mie nu-mi place așa cum e set by default. Aș vrea să-l mut. Hai să punem uleiul aici jos. Făina lângă pâine. Oh my god, am ratat una. Da, pot să-i dau take. Punem aici asta. Ok, haideți să vedem aici ce prețuri îi pun. Deci la ulei 4,50. Aș pune 5. Pâinea 4,20. 4 și cu 3,50. Și hai să dăm open, să vină clienții. Ei, fata nu vrei. Oh, bun, perfect. Tocmai ce vreau să întreb dacă vrei să intri. Ulei. Văd că îți place uleiul și pastele. Ok, ia să vedem. Bam, bam, bam. Deci mi-a dat 50 și totalul e 8,50. Și trebuie să-i dau 41 în rest. Ok, bro. Press space to approve the checkout. Oh, să rămână. Să rămână. Bine ați venit. Cu cardul? Sigur, doamnă. 8,50. Ulei. Card, sigur. 5 lei. Mă rog, ăștia nu-s lei, dar nu contează. Ia, bă, ideea e că ăsta nu e prea bine pus aici. Da, nu știu, las așa deocamdată. Și văd eu ce-i fac. 4,20. Văd că nu se ia făină. Oare de ce? Hai că scad prețul puțin. Zi frumoasă să aveți, vă mai așteptăm. Și chinezace ăsta. Suntem în China? Ok, luați paste și făină, bun. Prima persoană care ia făină. 2,60. Ia să vedem, pot să-mi dau comanda acum? Da, cred. Iau de-asta și de-asta. Nu că n-am bani. Mai fac pe aici puțin și îmi iau de-alea două. Hai să vedem, deci iau astea două, da? Ia să vedem, să mai ia ceva. Pastele văd că se iau. Nu am și de paste. Hai mă, că mai am nevoie de puțin. Ia-ți neamul tău. Ia, încă $1. Mâncavaș. A, da, eu am luat două de-astea. Am înțeles. Stați așa, șefule. Că mi-a venit aici cu menzile. Stați un pic, șefu. Stați, clienții mei. Ideal, mamă. Hai, următorii, vă rog. 7,40. Hai că e bine. 8,90. 4,20. Așa, vă pup. Vă pupă șeful vostru. Deci ăsta e 5. Ăsta e 6,20. 4,20. Hai să punem pe ăsta pe 4. Oho, Ciocapico. 1, 2, 3, 80. Avem cereale. Cereale, tată. 10 lei. Vă pup. Bun. 60 de cenți. Deja în $67. Oho. Dar ați mai venit încă o dată la magazin. Dar nu trebuia, să știți. Nu trebuia. 7 lei. Ia să aprindem și noi lumina aceasta. Da, cum bate soarele ăsta. Mișto car. Oh, se vede că face sală, doamnă. Ați fost astăzi la sală? Vă așteptăm și mai târziu. Ia uite-o. Cum merge domnișoara. Deci e sclerozată. Haideți vă. Haide că sunt produse ieftine, doamnă. Nu vreți fi dumneavoastră. Ia uite ce fiță are pe ea, mâncați-și. Haide, domnule, tu că avem produse ieftine. Ia și tu mai multe. Așa, te pup. Te pup. Ia și tu mai multe. Decât 2 de alea de paste. Mamă.
cu cardul. Oho, bă, dar vezi că am făcut ceva profit azi. 100 de lei, de dolari. Să rămână. Haideți la noi că e ieftin. Ieftin și calitate bună. Ieftin și bun. Pâine pentru... Ai, făină. $1. Să rămână tanti. Cu cardul. Am terminat și ziulica. Total profit 83 de dolari. Daily expenses. You will revise daily bills starting today. Make sure to pay the bills using your computer before their due date or they will be paid automatically. Puțin engleză pe la colțul gurii. În cavaș. Hai să vedem unde sunt taxele alea. Mamă, ce am zis că asta e aia. Unde e? Bills. All bills are paid. Ok. Hai să vedem ce pot să mai iau. Da. Hai să dăm open. Și vedem ce se întâmplă. Hai să vedem ce mai avem pe aici. În afară de market. Management. Licență. Product license. Aha. Am înțeles. Deci stă produse noi. Ok. Growth. Deci pot să extindem. Storage. Customization. Ce ăsta locked? Oho, tu trăiești, bossule. Parcă ai muncit azi. Hai. Te aștept să-ți faci cumpărăturile, că ai muncit bine azi. Cam sărăcie. 7,60. Să trăiți, domnul Chelios. Domnul din The Breaking Bad, dumneavoastră sunteți. Pod a luat. Ok, sunteți bine. Ia să pe dumneavoastră cu cardul, bun. Domnișoară, luați pâine, că e bună pâinea și ieftină. 1,60. Să rămână. Bine sunteți ca întotdeauna. Oho, sunt și primele. Da, cam ieftinache. Pleacă acasă, bă. Ia să vedem ce ia domnul. Bă, că nu prea să mai atinge lumea de paste. Se atinge de cereale mai mult. 60. Ia să vedem, să scădem un pic prețul la paste. Hai să-l punem așa. Și nici făină n-am văzut că am mai luat. Dar cred că e ok făina. $1. Aha, exact ce ziceam de făină. Ce mișto. Spotlight. Da. Bă, pare destul de interesant jocul. Poate facem și o mică serie dacă doriți. Dacă doriți. Dumneavoastră, mamă. Ia să vedem. Am făcut profit de 144 de dolari. Bă, eu zic că e destul de ok. Hai să vedem dacă am bills. Bills. Da, am de 3 dolari. Hai să mai fac o zi și după aia închei și eu episodul. Deci mai am nevoie de făină, de paste, o cutie și pâine. Ok. De fapt, cred că aș putea să-mi iau și o licență de asta. Dar nu știu ce să zic. Hai mă să-mi iau o licență de asta nebună. Gata, am dat purchase. Hai să dăm open. Și cred că prețurile sunt ok. Da. Ia uite și pe ăștia doi au ieșit la întâlnire și au ieșit și la o întâlnire la marketul meu, la supermarketul meu. Nu-i așa? Nu-i așa?
Vedeți, bă, cum se face. Vedeți cum se face și tu, nu? Storage. Mișto storage. Au ieșit, mă, și la o întâlnire la niște paste. 2, 3 cu 40. Couldn't find bio eggs. Ok, deci lumea vrea eggs. 40. Milk. Milk am suci. Domnul majordom, să trăiți. 15.80. Domnul chelios și amoros. Oh, să-i frag tu geamul. Doar că e îmbrăcat în negru. Bun. Bă, dar la ea lumea la cerealii. Bun. Hai să vedem. Să trăiți. Mamă, dar ați luat ceva mânca pași. 26 de dolari. Perfect. Bă, dar a început să vină lumea să prindă, să facem bani, să facem de toate. 19.40. Walo! Bă, da, a plătit ăsta cu meleon. Cu un meleon. 4, 1, 2, 3, 4. Suci cârnatul. Bă, da, să vând pastelele de să moară Michael Jackson. Mai ceva ca pâinea caldă. Ia. Să vedem. Nu, bă, eu zic că e bine puse, mă. Hai că le pun cu 10 cenți mai mult. Să rămână, hai la magazinul nostru. Vă rog eu frumos. E ieftin. Ieftin și bun. Hai că vă aștept. Oho, să trăiți. Mare reclamă ce facem. Mai bine nu mai veneai. Mai bine nu mai veneai, mâncați-și gura ta. Oho, să trăiți, domn majordom, hai la magazin. Mamă, dacă îți trag un pumn. Oho, domnule președinte, vă rog frumos, chiar intrați. Domnul avocat, pardon, v-am confundat cu domnul Claus Iohannis. Scuzați-mă. God. Coffee dark roast. Bă, că vrea lumea cafea, vrea de toate. 21 1, 2, 3, 4 4. Ok. Bă, pare ok. E mișto jocul, dar știi ce ar fi mișto? Să bage multiplayer, mâncați-și. Mamă, dar văd că am nevoie de ciocapic. Ciocapic. Opa. Ciocapic, hai să dau repede altul card și să-i dau... Sau de fapt nu lasă. Păstrăm pentru episodul următor. Ia să vedem 3.4. Și tu să trăiești, doar că trebuie să aprind luminile, că nu e ambiance. Bă, nu știu, dar pare cam plictisitor când te uiți la altul, dar așa când te joci e destul de distractiv, sincer. Adică nu te plictisești, hai ce să faci. Bă, dar a luat astea toate cerealele. Pentru copii. 26. Ia, poate îmi zice asta că n-a găsit cereale, că îl bat. Până acum n-ați venit niciunul să urcați mâncava așa. Cheese. N-a găsit cheese, mă, el. Cașcaval. Asta e tot sărăcie pe de-alea. Are și el bani. Dă o făină. O făină, bă. Oho, domnul avocat. Bine v-am regăsit.
Știi ce mi-a luat un săpul de ăla? What? Susu. Susu. Susu, susu. Străiți, domnișoară. Dar ce tatuaje aveți pe spate? 8,40. Mamă, stai Clavos Iohannis. Faceți liniște că e jale. A venit domnul Claus. Să trăiți. Sărna. Seară bună să aveți, domnule, dar magazinul s-a închis pentru că nu mai vine nimeni, este pustiu. Da. Ia vedem cât avem profit. 321 avem un total balanță. Cerealele au crescut în preț și au scăzut cizul cu zahărul. Da, cred că o să trebuiască să iau 2 de cereale, dar asta lăsăm pe episodul următor, că am făcut deja 3 zile și eu zic că este cam mult, am filmat jumătate de oră, deci eu zic că e destul de ok. Și na, eu am fost Motanul. Nu uitați de like. Nu uitați de like, share, subscribe. Eu am fost Motanul, iar noi vedem data viitoare cu un nou videoclip. Pa, pa!